În ciuda legilor din ce în ce mai aspre, încă se mai semnalează cazuri dramatice de câini schingiuiți și supuși cu cruzime unor intervenții chirurgicale cu scopul participării la lupte ilegale. Zilele trecute, polițiști din cadrul Biroului de Protecție a Animalelor, Gorj, au pus în executare 23 de percheziții domiciliare în mai multe județe, între care și Hunedoara. Concomitent, a fost organizată pe teritoriul Republicii Moldova o acțiune de prindere în flagrant delict a 40 de persoane care participau la un campionat de lupte ilegale între câini. 7 câini au fost salvați de la schingiuire, iar pentru 8 persoane bănuite de săvârșirea infracțiunii de schingiuire a animalelor a fost dispusă măsura reținerii pentru 72 de ore în arest preventiv în Republica Moldova, precum și ridicarea pentru cercetări a 5 exemplare canine rănite implicate în luptele de câini. Oamenii legii au confiscat 82 de telefoane mobile, 22 de laptopuri, 7 tablete, 7 carduri de memorie, 23 memoristi, un HDD, o unitate PC și un DVD. Au mai fost descoperite o cameră de filmat, un disc de memorie, 46 de carnete de sănătate, 39 de carnete de performanță, 45 de cărți de origine română, 9 pașapoarte pentru animale de companie, 36 de microchipuri sigilate, 105 cartușe de vânătoare, produse farmaceutice destinate dopajului canin, precum și alte obiecte ce au legătură cu infracțiunile cercetate. În cadrul acestor activități au fost emise ordine de plasare în adăpost pentru 7 exemplare canine aparținând rasei ciobănesc de Asia Centrală, despre care s-a stabilit că au fost supuse luptelor ilegale. Se mai menționează în comunicatul Poliției Române.